Dragi prieteni, bine v-am regăsit la o demivorbă. Invitata mea de astăzi vine din România. Este o femeie autentică și o bună cunoscătoare a vieții. Are o specialitate unicat. Citește chipuri și oameni. Soada Aghachi. Bine ai venit la Chișinău, Soada! Mulțumesc frumos pentru invitație și bine v-am găsit! Cum a fost drumul până aici? Este prima vizită în Republica Moldova? Pentru prima oară am venit. Îți mulțumesc din suflet. Și mă bucur să mă aflu aici. De mult mi-am dorit să ajung să văd oamenii de aici și abia aștept să cunosc mai mult. Oamenii cumva sunt diferiți, chipurile lor și geografic vorbind. Da, sunt. Și chiar la noi în România, numai puțin, dacă depășești 50-100 de kilometri între două orașe, se văd diferențele. Dar aminte când depășești chiar și granița. Cu toții știm și nu trebuie să fii un specialist în tehnicile de citire a chipului ca să-ți dai seama că există vizual diferențele de fizionomie. Din ce ai reușit să urmărești pe drumuri acum, într-o jumătate de oră cât ai stat la Chișinău, care sunt diferențele, cum crezi, între românii de aici și cei de peste Prut? N-aș putea încă să mă exprim sincer pentru că n-am avut contact. Dintr-o mașină direct într-un studio n-am putut să văd foarte mult, dar există diferențe de fizionomie în ideea în care probabil că aici se regăsesc oameni mai mult cu ochii verzi, albaștri, deschis, un ten este diferit de tenul nostru. Se vede așa cumva un chip rece se numește, dar nu oamenii că sunt reci, nu în sensul acesta. Se vede o diferență, dar prea puțin din punctul meu de vedere încât să-mi dau cu părerea aceea de specialist în această direcție, pentru că n-am avut contact foarte mult de 30 de minute și n-a fost cu mase mari de oameni și atunci am să mă abțin să-i fac o descriere a omului din Republica Moldova legat de fizionomia sa. Probabil că pe viitor am să ajung, emisiune. Sau după ce vizitez acum Chișinăul, data viitoare, dacă va mai exista, cu drag revin și atunci vă desenez chipul omului de aici. Te invit, ori de câte ori ești prin preajmă și chiar dacă nu ești aici, te invit în mod special pentru că avem multe teme de abordat și în 30 de minute nu încap toate. În general, cum crezi, Soada, ce caută oamenii pe pământul ăsta? Iubirea. Absolut toți, chiar dacă nu o declară. Chiar dacă nu o declară, chiar dacă la un moment dat nu mai doresc, am văzut că foarte multă lume și cea pe care o întâlnesc și nu pentru că am o experiență subiectivă, că am mai întrebat și alți oameni, pe cât am putut, oamenii sunt flămânzi după iubire. Fie că sunt femei care vor să-și descopere, să spunem, feminitatea, nu pentru feminitate o fac ca exemplu, ci o fac ca să fie mai mult iubite. Oamenii care vin să învețe tehnicile de citire a chipului, în fond și la urma urmei, ca și rezultat final, tot pentru a găsi pacea, liniștea și acea iubire, indiferent că e vorba de iubire prietenească sau iubirea dintre doi parteneri, sau pur și simplu de a iubi până la urmă viața din nou și le-a mai da încă o dată, încă o șansă oamenilor din jurul lor. Deci până la urmă totul se rezumă la iubire. Nu toată lumea recunoaște chestia asta. Nu, și e normal până la urmă să fie așa, pentru că cu cât mai mult nu-și recunoaște omul și nu caută să se descopere, cu atât mai mare e suferința, dar eu știu că există oameni care se pot adânci în suferință și devin creatori. Pentru că uneori poate avem nevoie de așa ceva ca să putem învăța să creăm ceva și din suferință și din tristețe poți să creezi ceva, poate mult mai sublim decât în zilele când ești fericit și când ești iubit. Parcă disperare puțin din profunzimea unei creații, deși ea la fel poate fi una care să aducă numai bine în viața de zi cu zi. Dar nu produce prea multe fericirea, probabil, decât starea aia de bine momentană, nu? Ori suferința vine cu mai multe stări. Oamenii caută sensul vieții, dar nu pot să-și dea seama, în general, că despre asta e vorba. Iar sensul, când și l-au găsit în viață, automat se naște și iubirea față de acel sens pe care l-au urmat și pe care îl urmează. Și cu ea împreună la pachet vine și fericirea, care e diferită de bucurie și care e diferită de plăcere. Deci ele sunt ca stadii. Avem plăcere, avem bucurii sau mici bucurii mari, avem fericiri, ca să zic așa, dar ele sunt undeva așa ca și ierarhie ușor mai superioară și peste apare și sensul pe care l-ai găsit. Și sunt oameni care caută fericirea, dar dacă în prima fază s-ar gândi să caute care este sensul vieții lor, automat la pachet, pentru că pleacă de sus sensul vieții, vine așa
deodată în viața acelui om și bucuriile și plăcerile și sensul și plăcerea de a trăi viața. Multă lume, din păcate, nu-și găsește sensurile până la finalul vieții. Nu caută? Nu caută. Și se împiedică de tot felul de evenimente exterioare și fug de ei. De ce? Nu caută, o să vină oameni să spună, ba da, că și eu îmi caut o carieră sau îmi caut, eu știu, cum să mă înțeleg cu partenerul sau caut, nu știu, hobby-ul acela, dar nu caută sensul pentru care ei au venit pe acest pământ și nu se pot identifica ca și sens al vieții prin munca pe care o prestează, prin oamenii pe care îi iubesc și lucrurile pe care le aleg. Sensul vieții trebuie să devină, să zicem așa, un stil de viață, nu un scop pe care trebuie să le atingi. Iar stilul de viață în sine devine un motor în viața de zi cu zi care te duce către o cale, iar la final cred că fiecare om înțelept caută să se reverse într-un ocean ca orice râu călător, într-un ocean mare și plin de bunăstare sufletească și pe toate laturile. Comunicarea dintre oameni, odată cu progresul, a devenit, după mine, mai dificilă. Străbunii noștri comunicau mai lesne. De ce? Erau mai autentici. Erau dornici să împărtășească experiențe. Astăzi am observat că cu cât există mai multă comunicare și rețele de comunicare, oamenii se tem să-și împărtășească experiențele autentic, față în față. Și cu cât mai multă tehnologie parcă avem, că ea e foarte bună, ajung să se înstrăineze unii față de ceilalți. Iar bunicii noștri sau strămoșii noștri, fiindcă nu aveau aceste instrumente, se căutau mult mai mult unii pe ceilalți, să-și împărtășească ofurile, experiențele, neîmplinirile. Și cred că uneori ajută în momentul când nu ai aceste instrumente să te apropii de celălalt om. Ce caută femeile și ce caută bărbații azi? Fiecare, indiferent de sex, am spus asta, caută un rost pe acest pământ și să-și găsească liniștea. Dar femeia ce caută la un bărbat, cred că ea caută cel mai mult creierul acelui bărbat. Deși asta nu-și dau seama, poate imediat, și am mai vorbit asta deseori în seminariile mele, cel mai mult o femeie se va simți împlinită alături de un bărbat care știe ce are de făcut, ce are de spus, împărtășește foarte multe informații și poate deveni un ocean de informații din care ea se poate adăpa zilnic. Altceva n-ar trebui să ceară o femeie unui bărbat decât să-și hrănească mintea lui, ca ulterior să vină în fața ei și ea să îl vadă până la urmă ca pe un, să zicem așa, un zeu sau un om mare de la care ea poate tot timpul să afle ceva nou. Pe când un bărbat nu caută atât de mult ce are acea femeie în mintea ei, nu pentru că nu ar iubi un bărbat inteligența și nu asta caută să se înțeleagă când spun asta, ci pur și simplu cel mai mult un bărbat caută să-și hrănească inima lui. Deci starea îl interesează în femeie, și îl interesează starea unei femei, în ce stare se află ea. Și dacă vreodată o să întâlniți varianta în care ea vine, să spunem, nervoasă acasă, într-o stare de genul acesta, un bărbat o întreabă ce ai pățit, da? Și ea va spune, nu vreau să spun acum ce am, el va trece cu vederea de informația care a tulburat-o și va căuta să o liniștească. Și dacă până nu intră din nou în stare. Dacă nu întreabă acel bărbat? Dacă nu întreabă, interesant aici. Probabil că nici ea, probabil odată nu s-a apropiat de el să-i pese de stările lui, decât să afle ce era în mintea lui când ea l-a surprins într-o stare. Pentru că pe femeie deseori întâlnesc această variantă că pe ea nu interesează foarte mult în ce stare e soțul ei, ci vrea să afle ce e în mintea lui de la tulburat de a ajuns în această stare. Pe când viceversa la un bărbat, când ajunge și vede, indiferent că întreabă sau nu, caută să o liniștească, să intre din nou în stări. Dacă vreodată un bărbat dispare de lângă o femeie din cauza faptului că ea nu avea stările necesare, suficiente, care să-l țină lângă el. Și oricât de mult i-ar fi spus lui și oricât de multe informații ar deține ea, că e o femeie poate plină de cunoaștere, dacă nu a fost în stare ea să-l țină cu stările ei, niciodată nu va rămâne acel om lângă o femeie. Și la fel un bărbat va fi părăsit tot de către o femeie care el nu va conta prin ce stări se află, ci ce va ști să îi furnizeze acelei femei ca informație. Starea unei femei înseamnă emoție, înseamnă bucurie. Înseamnă trăire. O femeie trebuie să fie plină de viață și plină de trăire. Nu neapărat toată ziua să fie în sensul acesta cu zâmbetul pe buze și într-un sens de infantilitate, da? Dar în ideea în care ea trebuie să fie plină de spirit, adică să aibă spirit de prezență, spirit
de orice spirit, plină de spirit, să fie aici, acum, să fie așa. Și un bărbat se simte foarte atras de o astfel de femeie care o vede plină de spirit. Pe când o femeie se simte foarte atrasă de un bărbat care îl vede că știe ce spune, știe ce vrea, are un scop precis și are o minte complexă și ea se va simți foarte atrasă. Dacă bărbații sunt rațiune, înseamnă asta că ei au sânge rece sau ei interpretează această stare pentru a cuceri cumva femeia? Nu au sânge rece. Există și categorii, fie femei, fie bărbați, dar aia lăsăm în cadrul tulburărilor se cheamă psihice. sociopați, dar e o altă temă. E o altă temă, dar nu pentru că sunt mai reci și nu pentru că au sânge rece, ci pur și simplu își dau și ei seama, instinctiv așa, că femeia nu se va simți atrasă pe cât el de vesel și vorbăreș și așa agitat și plin de stări, se va simți de atrasă de cât de stăpân este el pe mintea lui. Dar o femeie va căuta să cucerească ce? Mintea unui bărbat. Vreau să iau mințile, Soada zice, zi cum să fac să iau mințile sau cum să-l înnebunesc. Auzim cuvinte de genul Soada, acesta. Cum să facem și noi nu femeie? se face așa ceva. O femeie care e decentă și înțeleaptă nu va căuta să-i tulbure mințile, pentru că tu ca femeie va trebui să-i cucerești inima. Se ajunge în inima acelui bărbat. Mintea lui poate să fie la 10 femei și știm cu toții că poate să facă asta. Un bărbat, la modul general vorbind, indiferent de ce considerente, dar inima lui trebuie să bată în ritm așa, să zicem, Suada sau Ilona, adică tot timpul să fie în inima lui repetitiv acea femeie, pe când o femeie, în mintea ei, ar trebui să existe un singur bărbat și va căuta asta toată viața ei să fie cucerită de un bărbat, dar inima este foarte larg deschisă. De aceea se mai spune că femeia poate iubi necondiționat, că ea poate iubi ființele din jurul ei, fie că sunt copii, și poate împărți iubirea către mamă, către tată, la fel de mult, fără nicio epuizare. Și asta o să observăm că un bărbat, dacă se concentrează de a oferi iubirea, poate doar, să zicem, jumătate de oră, 3 sfert de zi pentru un copil și e doar acolo atent. Pe când o femeie poate să se împartă în 10 direcții și să se împrăștie, să zicem așa, iubirea din sufletul ei, dar în mintea ei trebuie să existe cineva. Pe când la un bărbat, în mintea lui poate să existe 10 de femei, dar în sufletul lui trebuie să bată pentru o singură ființă. Și ca să ajungi la suflet și la inimă este mult mai greu, deoarece bărbatul este rațiune, este logică. Ei se controlează mai bine ca femeile? Da, se pot controla mai bine. Sunt mult mai cerebrali. Au, deseori mai spun așa, deși sună destul de interesant, au bibliorafturi, totul este etichetat, îndosariat, mintea lor este bine canalizată. De aceea observăm deseori cum un bărbat poate să se relaxeze sau să intre, zicem, într-o stare de meditație, că se poate concentra pe un singur lucru. Totul este bine pus la punct. Sunt categorii în mintea lor. Să zicem, acea femeie a fost de o noapte, femeia aceasta am trăit cu ea lucruri sublime și nu le încurcă între ele legat de trăiri și de ce a trăit în mintea lui și ce informație a dobândit. Pe când la o femeie lucrurile stau cu totul altfel. Totul este așa un fel de, hai să spunem așa, un psihic care nu are gravitație, idei care nu au gravitație, adică toate plutesc și se răsuce și ele nu sunt îndosariate, ierarhizate, dar este foarte important o femeie să rămână, să zicem, cu astfel de imaginație și dezordine, pentru că mulți bărbați caută muze, încă o mai caută pe acea muză și acea muză e cea care inspiră și are multe idei și are multe trăiri și multe stări. Și până o găsesc trebuie să cucerească o femeie, 2, 3. Poligamia este caracteristică tuturor oamenilor sau totuși e mai mult masculină? Nu. N-ar avea bărbații cu cine să înșele pe soțiile lor dacă n-ar exista acele femei tot de pe această planetă, tot din acest oraș sau din această țară, nu vin de pe altă planetă. Și femeile sunt predispuse, adică suntem la fel. Și femeile vor să aibă și pe altcineva dacă nu găsesc în casele lor, la fel și bărbații. Nu există unul să vrea mai mult. Deseori femeia inițiază, la nivel subtil și non-verbal, dorința de a atrage un alt bărbat, pe când un bărbat vede lucrul acesta și o face mai direct sau pe față. Adică la el se observă infidelitatea, dar la o femeie aceea cu care, să zicem, a făcut acest lucru, la ea se observă felul cum l-a atras în acest joc. Deci sunt rolurile împărțite la fel. Și este un joc, de fiecare dată. Da. Ce se întâmplă când regulile se schimbă și cei doi nu cunosc bine regulile, deși le-au prestabilit inițial, dar un partener este cumva mai inventiv și schimbă jocul, regula în fiecare zi? A schimbat jocul înseamnă că a jucat odată, poate că a pierdut sau au furat jocul respectiv și nu este dispus să livreze, dacă vrei, jocul și celuilalt, pentru că își dă seama că dacă vreodată i-ar spune acel bărbat acelei femei, hai să jucăm alt joc, adică eu vreau să mă mai duc o femeie sau vreau să aduc o femeie în casă sau orice alt joc, presupunând așa,
n-ar putea să țină pasul, pentru că trebuie să ai minte de jucător și asta se poate vedea într-un cuplu, că el poate există 4 tipuri, să zicem așa, de mentalități. Mentalitate de muncitor. Trebuie să pui mâna ca să faci ceva în viața asta. Dacă nu pui mâna, adică muncitor, și nu faci ceva în viața aceasta, nu ai nimic. Mai este următoarea mentalitate, dacă vrei, de negociator, negociem totul și iubirea noastră, dacă vrei facem și contract prenuțian, negociem totul, ce al meu și ce al tău, poate și ce al tău e al meu, e spirit de negociator acolo și negociază tot. Dacă cumva vede că ea pierde teren în fața lui, negociază și îl ia înapoi, chiar dacă a apărut o altă femeie, se vede mentalitatea ei de negociator. Mai există următorul nivel, dacă vrei, mentalitate de luptător. Luptă pentru nota ta, luptă pentru viața ta, luptă pentru iubirea ta, lupt pentru iubirea mea, așa o mentalitate de luptător. Și mai există încă unul care depășește celelalte 3 și anume mentalitatea de jucător. Dacă știi bine regulile jocului și știi să joci ceva vreodată, dar să-ți asumi și riscuri când te joci și la final să știi să joci cartea cea mare și să scoși arsul din mânecă, nu? Hoțul neprins, negustor și cinstit, a știut să joace, dar mentalitatea de jucător prea puțin, pentru că oamenii se tem, se riște în general. Dar ar fi interesant dacă ar depăși toate aceste stadii să ajungă la mentalitate de jucător și într-un cuplu în care el se identifică cu mentalitate de jucător și ea de muncitoare, nici măcar nu va observa el că o înșală. Dacă ea este negociator, se va prinde puțin că există cineva în viața lui, dar dacă e de luptătoare, s-ar putea să-i facă și rău și lui și acelei femei, dar dacă e de jucătoare, s-ar putea să joace jocuri împreună, în 2, în 3, în 5. Depinde acum de unde se află fiecare partener și în ce stadiu. Care este balanța aici? Cum să știi ce faci bine, ce faci rău? Pentru că, oricum, în societate este dihotomia asta. E problema că oamenii parcă nu mai știu ce e bine și ce e rău. Și înțelepciunea de a ști ce să aleagă la momentul potrivit, că poate există și răul necesar. Poate că ar trebui oamenii să mai întoarcă din nou la Dumnezeu și la cuvântul lui, indiferent de religie, pentru că s-ar putea să fie tulburată mintea de ce e bine, ce e rău. Uite, mi-a propus să mai vină cineva în cuplul nostru sau tot felul de propuneri de genul acesta. Repet asta încă o dată, depinde ce consideră ei doi ca și cuplu bine și rău și să verifice și virtuțile din această viață, dacă se completează sau intră în aceeași fuziune cu concepția lor de bine și rău. Și dacă undeva în acel cuplu există o sămânță de îndoială în inima lor și de frustrare că ar trebui să joace un astfel de joc, atunci eu consider că vor alege răul dacă vor continua. Dar e bine ca un om să cunoască valorile, virtuțile, păcatele, în general vorbim și nu la modul biblic vorbim, ce-i păcat, adică chiar e păcat de tine, nu? În sensul acela. Și apoi să știe să-și calibreze și să găsească măsura. Deseori măsurile se pot găsi atingând anumite extreme, nu? Ca să găsești unde e mijlocul balanței, ne ducem puțin în extremă cu relația noastră sau cu viața noastră, cât să nu ucidem ceva din sufletul nostru, ca apoi să găsim o balanță sau un mijloc. Iar măsura este personalizată. Fiecare om are datorie în această viață să-și găsească propriile măsuri, indiferent despre ce vorbim. Cât să iubească, poate, cât să doarmă, cât să mănânce, cât apă să bee, cât să se certe, cât să vorbească și cât să tacă. Iar măsurile sunt personalizate și ascunse. Soada, puterea unui bărbat se măsoară și în banii lui? Cumva echilibrul este mai armonios atunci când femeia vine cu starea, emoția, bucuria, bărbatul vine cu un fel de siguranță și resurse? O femeie, dacă se simte, să zicem așa, atrasă de banii unui bărbat, la mod subconștient, indirect vorbind, ea este atrasă de mintea lui pentru că l-a dus capul să facă acei bani, presupunând, da. Dacă sunt femei care sunt atrase pur de bani și de nimic altceva și nu-și dau seama că, de fapt, de mintea lui, cum îi merge mintea, probabil că au nevoie de mai multă cunoaștere ca să-și dea seama ce să aleagă. Dar o femeie care a ajuns la stadiul în care, să zicem, se poate întreține singură, va căuta întotdeauna un bărbat adevărat, în ideea în care putem vorbi despre acel bărbat adevărat care ar putea vreodată să-i stârnească mintea ei. Că sunt femei care spun, Soada, mie nu trebuie banii unui bărbat, mă descurc foarte bine, dar am nevoie de un bărbat, nu știu, care să fie altfel, altcumva, să am cu cine face ceva în viața aceasta, cu cine să am împărtăși. Și iar ne lovim de cunoaștere, adică de psihicul acelui om. El poate face foarte mulți bani, dar dacă e o femeie care are, să zicem, multă școală, multă carte, o inteligență, merge la cursuri, la facultăți, dezvoltare personală, poate că îi va
plăcea statutul care îl oferă acel bărbat, dar întotdeauna va căuta să aibă cu cine conversa la nivel psihic și e posibil să-și găsească un bărbat care să nu aibă aceste beneficii financiare. Și o să observăm foarte des că mulți bărbați chiar se pot simți frustrați în cazul în care intră într-o relație în care o femeie se descurcă. Da, de ce? recunoaște. Pentru că probabil ar trebui și ei să se gândească așa. Că mai sunt domni care spun așa, eu nu mă simt bărbat în preajma ta pentru că tu știi foarte multe sau te descurci foarte bine singur, ce să mai caut în viața ta, nu? Și este foarte important ca acel om să se gândească așa, că dacă asta înseamnă să fii tu bărbat când o femeie este sub tine din punct de vedere financiar și intelectual, atunci e foarte ușor să fii bărbat în zilele noastre sau așa au fost ușor pe vremuri, când femeia nu avea acces la cunoaștere sau să se descurce. Dar dacă astăzi așa stă treaba și o femeie poate și din aceste considerente să se descurce în viață, atunci înseamnă că rămâne la datoria bărbatului ca el să urce ușor mai sus pe alt nivel, în ideea în care, ok, femeia asta se descurcă și financiar și intelectual, dar are nevoie de altceva, nu de banii mei. Și eu n-am de ce să mă simt frustrat ca bărbat pentru că ea câștigă mai mult, că eu pot să-i câștig mintea ei. Eu vreau să-i cuceresc sufletul ei. Un bărbat întotdeauna își va valida masculinitatea pe cât de multe cuceriri are la activ, dar atenție. Uite, Suada, poate să-mi spună un bărbat, eu am cucerit mintea acelei femei, depindea de mintea mea. Eu îi spuneam fel și fel de lucruri și pe ea o ajuta în viață. Sau, Suada, am cucerit inima ei, ori de câte ori avea nevoie de mine, ea venea și își deschidea sufletul. Sau, Suada, am cucerit trupul ei, am avut-o pe acea femeie, a fost a mea în noaptea aceea și mă simt bine ca bărbat. Dacă le cucerește pe toate 3 nivele, înseamnă că este, să zicem, un bărbat care a trecut de un anumit stadiu, dar își va da seama că ea întotdeauna va căuta să fie cucerită. Și aici va ține efectiv de educația bărbaților. Dar dacă vine un bărbat și spune toate lucrurile țin de voi, dragi femei, datorită vouă noi o să devenim bărbați. Ok, dacă așa stă treaba. Bun, dacă așa stă treaba, că totul depinde doar de noi, eu nu cred că vreo ființă umană, și vorbind despre bărbați aici, s-ar putea să se mai numească bărbat în fața unei femei căreia îi cere așa ceva, pentru că automat se va descalifica el ca bărbat. Adică dacă totul ține de mine să te fac să te simți și bărbat. Aici? Și tot, tu cum te simți ca om? Da. Nu sunt eu un păpușar pentru tine? Nu cred că își dorește un bărbat adevărat ca o femeie să facă din el ce vrea. Pentru că automat tu te consideri la nivel extrem de inferior ca ființă în fața mea. Eu cred că un bărbat care e deștept și isteț și versat și rafinat va ști ce să facă cu aceste informații despre care noi vorbim aici, pentru că își dă seama în general că o femeie nu neapărat va dori banii lui, ci capul acela cu care i-a câștigat. Sau orice lucru important în viață pe care l-a făcut, ea va dori să afle ce e în mintea acelui bărbat. Și, dragi bărbați, nu spuneți ce aveți în mintea voastră, pentru că veți pierde și ultimul lucru pe care acea femeie, să zicem, simte ca și o atracție vis-a-vis de voi. Ce debit verbal ai, Suada, pe tema asta, te-aș asculta ore în șir. Propun să analizăm acum câteva personaje recunoscute la nivel mondial. Femei și bărbați, recunosc la bărbați, am ales prototipul pe placul meu, Keanu Reeves la început. După mine este masculin, în același timp și empatic. Nu știu, eu așa îl citesc. Are, în primul rând, când ne uităm la un chip, asta ca să învețe și telespectatorii, urmărim să vedem dacă are trăsături feminine sau masculine, pentru că sunt bărbați care pot avea trăsături efeminate pe chip. Cu cât chipul este mai cărnos și mai lat, așa cumva, și plin de carne, se vede pe față, adică are buze mai cărnoase, nas cărnos, arcadele sunt cărnoase, este un chip mai in sau feminin. În cazul lui, trăsăturile sunt foarte osoase. Ies oasele de la frunte, fruntea este osoasă, absolut tot chipul. Asta înseamnă că este un chip yang, adică masculin. Deși mai încontractat, adică foarte îngust chipul, asta înseamnă că îl face introvert. Cu cât era chipul mai lat, chiar dacă era yang, era un yang care ieșea foarte tare în evidență și își punea cărțile pe masă și se impunea în fața celorlalți. Dar în cazul lui este un introvert, adică are fața contractată și totuși osoasă, adică este un bărbat masculinizat și masculin ca atitudine, dar va tăcea și va făcea, va tace și va face, cam așa. Și faptul că îi lipsește, scuză-mă, că între distanța dintre sprâncene și ochi și nasul acela pe care îl are osos, este chipul specific al unui om ascetic, are asceza pe față sau pusnicul. Chiar dacă e actor, chiar dacă apare, el e un tip retras care sigur se ocupă de laturile acestea așa mai diferite. Da, și are o soartă așa mai, nu știu, pierderi multe în familie. Scrie asta cumva pe chip? Omul generează lucrurile acestea. Crezi? Pe chip îți este scris ceva, dar dacă vrei, doar când îți vei schimba inima, atunci îți vei schimba chipul. Așa spun scrierile
vechi legat de fizionomie. Adică chipul nostru oricum se schimbă zilnic, da? În funcție de alimentație, de climă, factorul de îmbătrânire, stările noastre, boala poate să modifice chipul, deci sunt foarte mulți factori interiori și exteriori. Și omul în sine poate schimba lucrurile în sensul acesta, dar dacă vrei, efectele se văd pe chip a ceea ce mintea acelui om a ales și ce simte și cât de mult trăiește în sufletul său. Iar dacă acest om are pierderi sau lucruri care, să zicem, dispar din viața lui, e El pentru a ales că singurătatea cumva? are și predispoziție de asceză, adică de retragere. În ideea în care lucrurile pentru el trebuie să se întâmple una câte una, nu deodată, și retragerea pe care el o expune pe chipul său îl determină ca în viață să aibă alegeri și acțiuni și să atragă acei oameni care cumva la un moment dat vor dispărea. Pentru că poți să atragi exact și ceea ce ești, că știm cu toții că ce se aseamănă se adună. Keanu Reeves cred că nu este bărbatul pe placul oricărei femei. Ceea ce urmează prototipul bărbatului, o să rog regia, Al Pacino, sunt diferiți ca tipaje, Aici deși e versat, da. Masculini ambii. Da, masculini ambii. Aici e o fizionomie de un om mult mai versat, căruia chiar îi place să trăiască viața. Nu are chip de ascetic sau de asceză. Și asta se vede din mai multe trăsături care se iau în considerare când se face o analiză a trăsăturilor faciale. Dar în cazul lui, fără un stil de viață haotic, plin de trăiri, plin de petreceri. Este mai devorator. Exact, este mai devorator de viață și el învață din viață lucruri, nu din cărți neapărat. Ci el trebuie să trăiască viața ca să înțeleagă, ca un fel de Zorba din cartea Zorba Grecu, da? Adică un om care zilnic va căuta să-și trăiască. Are pomeți foarte osos și nas osos și el are un chip foarte young sau masculinizat, dar toate ridurile și sprâncenele așa mai atipice pe care le are îi determină un caracter agitat, un om care nu se poate liniști. Și el, spre deosebire de Keanu Reeves, ar fi mai pe placul multor femei. Pentru că are o atitudine de un om căruia chiar îi place viața. Adică îi place să penetreze lumea. Pentru că e un mascul care oricum penetrează, în general. Este masculul alfa aici? Da, poate fi alfa într-un grup de bărbați unde sunt genul acela de chipuri precum Keanu Reeves, dar să știi că dacă s-ar întâlni cei doi față în față, lui Keanu Reeves nu cred că i-ar plăcea foarte mult de el. În schimb, el ar putea cumva să se bage pe sub pielea celălalt pentru că are teatru în el, pe când celălalt va spune franc, precum un ascetic, să zicem așa, sau asceza pe chip vine către tine și spune adevărurilor pe nume și va spune lucrurilor pe nume acestui om care probabil nu i-ar plăcea. Adică vor fi doi alfa, dar unul va fi real, autentic și celălalt va căuta cumva să îmbunătățească atmosfera și deja se fac diferențe de alfa ca bărbați. De asta am optat pentru doi bărbați, că aveam unele neclarități. Și mergem la personajul feminin. M-am gândit mult, a venit răspunsul repede, pentru că Marilyn Monroe este femeia care cucerește și a cucerit bărbați de 10 de ani. Care e secretul acestei femei? Care lascivitatea pe față. Ea nu vedea foarte bine la distanță și avea o privire ca și cum urmează să se uite așa. Probabil că cineva sau ea a simțit nevoia să ridice capul mai sus și în momentul când ridici capul mai sus și nu vezi bine, deja arată mult mai senzual. Faptul că în toate fotografiile privirea ei este ca și cum întredeschisă și asta nu-i de bun augur în fizionomie, fiindcă una este să ai pleoapele care îți acoperă până la pupilă, ceea ce este un foarte bun pe chipul unui om să întâlnești că nu are ochii extrem de expuși. Așa. Înseamnă hiperactivitate psihică, dacă vrei, poate să cadă în manie sau obsesie. Dar în cazul în care pleoapele ajung până la pupilă și nu acoperă pupila, arată că acel om are un psihic sau este stăpân pe psihicul său. Dar dacă la un moment dat acoperă jumătate din pupilă, cade, dacă vrei, în fizionomia bețivanului sau lascivului sau are pur și simplu tendința de a deveni extrem de teatral, lasciv, așa de lăsător și visător. Ea mai are și gura întredeschisă în foarte multe fotografii, ceea ce o face și infantilă. E ca un copil care așteaptă cumva da, eu unde, da, eu ce, da, eu vreau și cu o privire lascivă și așa tot asta timpul place se bărbaților, vede. De ce? O categorie, că nu putem să-i băgăm pe toți, în sensul în care sunt acei masculi mult mai în vârstă, bărbați mai în vârstă, mai maturi, sunt foarte atrași de un astfel de chip, chiar și în zilele noastre. Cu cât ea arată mai infantilă, la chip, cumva neajutorată, dar privirea ei este în același timp lascivă și pofticioasă, atrage de obicei o categorie de bărbați mult mai în vârstă. Dacă chipul ei era mai young, mai masculin, o privire mai directă, mai dură, a la Sofia Loren, nu? Da, ar fi atras
alți bărbați mult mai mici decât ea, ca și Aha. ani, sau ca și mentalitate cumva mai copilăroși. Și asta se vede deseori și în zilele noastre, iar în cazul ei, toată privirea ei o face de o inocență, dar lascivă, ca un fel de copil la 3-4 anișori care deja știe să mintă sau cumva să disimuleze. Și asta poate atrage un părinte care să o crească și să o îngrijească. Cât de multe trebuie să furăm din acest chip, din acest caracter? Nu avem ce să furăm. Puteți vedea niște obiceiuri, să zicem, sau atitudinea limbajul ei. trupului. Da, atitudinea ei, dar de pe chip niciodată nu aș recomanda să furăm ceva. O atitudine. Dar cum ai o atitudine? Când îți bagi ceva în mintea ta. Dacă ai ceva în mintea ta interesant, așa, înălțător, sau dacă vrei cu multe trăiri, crede-mă că dobândești o atitudine care nu va trebui să o înveți din cărți. Dar ori înveți automat, așa, uite cum stă Marilyn Monroe sau cum stă Taia, sau să înveți lucrurile acestea, se vede că e fals. Dar dacă ți intră o sau idee cum mergea în ea. cap, dacă ți intră o idee în cap, adică o stare, uite, ești în stare, mai ales ca femeie, mi-a intrat o stare, dar ca să intru o stare trebuie să am o trăire și ca să am o trăire trebuie să săvârșesc o trăire în viața mea care să-mi dea o astfel de stare. Adică o femeie are nevoie să trăiască experiențe, să zicem, nespuse, taine, pe care în urma acestor experiențe ea va dobândi o stare. Memoria aceea sau reproducerea acelor momente ei dă o stare. Dacă o femeie are în mintea ei întotdeauna evenimente, m-a înșelat, se aude așa un eco, unde e el, unde e, îl vreau, numai asta îi se repetă și nu trăiește în mintea ei de fapt un eveniment care i-a dat o maximă de satisfacție. Și în momentul când îi se repetă în minte, să zicem, un eveniment care a dat maxim de satisfacție, automat va avea și o atitudine de maximă satisfacție. Și asta o va face incredibil de atrăgătoare. Dar depinde acum, dacă femeile au în cap lucruri care nu le ajută să dobândească o atitudine, se poate învăța. Dar se va vedea că este fals. Iar un bărbat autentic va căuta pe femeia autentică. Soada, avem o rubrică specială. Da. 30 de secunde. Timp în care eu rog invitații mei să-și facă un scurt CV. Te rog. M-am născut în Timișoara. Sunt singură la părinți. Am trăit acolo foarte mulți ani și niciodată nu o să uit ceea ce mi-au oferit părinții mei, și anume cei 7 ani de acasă. Cei 7 ani de acasă înseamnă că stau cu mine acasă. Și mi-au oferit o educație, cum ar fi fost ea, bună, interesantă sau altfel, depinde de oamenii care gândesc diferit. N-am de ce vreodată să uit așa ceva. S-a oprit rubrica, noi putem continua, deși ne-au mai rămas câteva minuțele. Okay. Deci cei 7 ani de acasă sunt cruciali pentru oameni. Sunt cruciali, dar 7 ani de acasă, adică a stat mama sau tata, dar unul măcar dintre părinți, și consider că mama ar trebui să stea, dacă totul s-a gândit să facă un copil, să stea cei 7 ani acasă cu acel copil. Le duci și dai ce știi tu, apoi lași în lume, indiferent în ce, să zicem, cercuri va intra vreodată acel copil, niciodată nu va putea merge până la capăt cu ceva rău sau să fie influențat pentru că are cei 7 ani de acasă. Și aici nu mă refer că i-a dat să mănânce sau să bea sau i-a dat niște cărți de citit de la școală sau s-a ocupat de lecții, ci i-a hrănit mintea acelui copil. Adică i-a băgat ceva în cap. Și atunci, când observ astăzi că îl aruncă, că alt termen nu am, 12 ore într-o grădiniță, într-o creșă și probabil că are și un ajutor în plus, să zicem, din partea soțului, dar totuși alege ca să-i ofer copilului meu să aibă ce au și ceilalți, o să-l aduc într-o zi, poate, din păcate, la psiholog ca să-l înțeleagă mai bine, pentru că nu l-ai crescut tu, l-a crescut oricine altcineva. Și va trebui, poate, tu să vii, ca să înțelegem ce ai făcut tu cu acel copil. Stați acasă cu copiii voștri dacă totuși îi faceți. E păcat de acel copil. Soada, pe final de emisiune, care ar fi mesajul tău pentru telespectatorii din Republica Moldova? Este prima apariție aici, în carne și oase, la Chișinău. Ce mesaj am? Am mesaj pentru oameni în general și cred că și cu siguranță îmi doresc să întâlnesc zilnic oameni și nu altceva, adică să fie cât mai autentici. Fiți voi cât mai autentici, indiferent ce înseamnă la început așa ceva, pentru că astăzi, deși se caută autenticitatea și sinceritatea din partea unor oameni, mai sunt așa reacții, Doamne, dar chiar așa autentică, dar chiar așa sinceră, chiar așa deschisă, dar nici chiar așa, nu se poate. Dar nu puteai puțin altfel să o dai, dar nu puteai altfel. Cum să reacționăm la astfel de replici? Autentic. Autentic. Este singurul lucru, fiți autentici, pentru că veți deveni un exemplu pentru alți oameni. Nu avem oameni trași la Xerox și nici iubiri trași la Xerox. Și deschideți-vă sufletul față de orice suflet pe care le întâlniți. Este singurul mesaj, că asta o să vă împlinească. Soada, aceasta a fost emisiunea
Cu unii invitați aș face câte 5 emisiuni într-una, și mă refer aici, e cazul tău. Îți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația mea și că ai ajuns la Chișinău. Te aștept cu drag de fiecare dată. Îți mulțumesc încă o dată pentru prezență și pentru cunoașterea pe care ai împărtășit-o cu noi. Mulțumesc, vin cu drag mereu.